Pentru prepararea tochiturii de porc avem nevoie de carne de porc, cârnați, condimente, usturoi, oregano, sare, piper și boia, 5-6 linguri de ulei de măsline și vin. Când uleiul este încins, adăugăm carne. Amestecăm continuu până când carnea devine albicioasă. Pentru evitarea prăjirii intense, adăugăm din când în când apă cu vin. Adăugăm condimente după gust: sare, boia și piper și oregano. Pentru mămăligă vom avea nevoie de apă fiartă, mălai și sare. După ce apa s-a fiert, adăugăm ușor mălaiul, în timp ce amestecăm pururea. Din când în când amestecăm carne. Din când în când amestecăm ușor pentru evitarea formării cocolașilor. Când carnea este aproape gata, adăugăm usturoiul și cârnații. După aproximativ 10 minute, mămăliga este gata. Mâncarea este gata, poftă bună!